Cele mai multe dintre numele județelor României au origini slave. Denumirile lor au fost date de râurile ce le traversează sau de orașele importante. Numele județ, care desemnează o împărțire teritorială și administrativă, datează din secolul al XIV-lea, fiind de origine slavonă, spun istoricii. A fost folosit cel mai adesea în țara românească, în timp ce în Moldova termenul sinonim era ținut, iar în Transilvania comitat sau district. În țara românească, cele mai multe județe s-au format de-a lungul râurilor care le-au dat și numele. În Ardeal și Moldova, cele mai multe din județe au primit numele unor centre urbane sau cetăți. Iată explicația numelor județelor României din cele mai vechi timpuri. Alba. Numele județului reprezintă o traducere a slavului Belgrad, numele din trecut al cetății care însemna Cetatea Albă. Arad. Arad și-a luat numele de la cetatea Arad sau Orod, atestată în 1132. Poate fi numele unei persoane, susțin istoricii. Argeș, vechiul Argesus. Numele județului Argeș provine de la râul Argeș. Vechiul ținut își ia numele de la apa care îl străbate în lung, iar numele apei pare a fi o veche moștenire dacică. Dacă scrierile istoricului Vasile Pârvan, Argesos, pentru Ordesos al lui Herodot e exactă, Argesos ar fi însemnat strălucitor sau auriu. Bacău. Numele județului Bacău provine din maghiarul Baco, tradus în călău, potrivit unor istorici. Bihor. Numele județului Bihor e de origine slavă și română, potrivit istoricului Constantin Giurescu, ar fi derivat din sârbește, Vihor, Volbură, dar e posibil și o etimologie tracodacică după numele vechii cetăți Biharea. Bistrița. Originea numelui județului Bistrița-Năsăud este slavă, susțin istoricii. Numele Bistrița provine de la râul care înseamnă apă rece. Botoșani. Numele județului Botoșani se trage de la acel al târgului medieval Botoșani și al unui boier pe nume Botaș, care a trăit pe aceste meleaguri în trecut. Brașov. Unii istorici spun că Brașovul a fost numit după un râu cu același nume. Fluvium Brasou e atestat într-un document din 1360. Cronicarul Radu Tempe afirma că Brașovul s-a numit pe numele apei ce îi zicea Brașovia. Brăila. Brăila își trage numele de la orașul Brăila. Ar fi fost un nume propriu cu origini străvechi, asemănător cu Chitila sau Bănila. Totodată poate veni și de la un nume propriu numit Braie, scria Constantin Giurescu. București. Istoria Bucureștiului pornește de la stâna ciobanului Bucur, care, dorind să se apere de otomani, își clădește pe malul Dâmboviței o cetate și o biserică. Câteva sute de ani mai târziu, datorită creșterii economice și demografice a populației din acea vreme, devine cetatea de scaun a domnitorului țării românești. Buzău. Numele județului Buzău provine de la râul Buzău. Unii istorici susțin că numele său are origini dacice. Caraș-Severin. Numele Severin are origini slave și înseamnă de la miază noapte, scria Constantin Giurescu. Unele etimologii susțin că numele Caraș provine din cuvântul sârbo-croat Craș, ceea ce înseamnă zonă calcaroasă. Alții spun că vine de la râul Caraș. În limba turcă, termenul Cara înseamnă negru. Călăraș. Denumirea de Călăraș are două cauze posibile. Prima ar fi că punctul de trecere din Imperiul Otoman în țara românească era păzit de o căpitănie de călăreți, iar alta ar fi preluare pentru extensia denumirii satului Călărașii Vechi, deoarece din acel sat și din acel oraș erau recrutați pentru armată cei mai buni călăreți. Cluj. Cluj s-a format în jurul castrului sau cetății Cluj sau Clus. Ar fi de origine slavo-română, iar unii istorici susțin că numele provine de la un nume de persoană numită Cluj. Constanța. Numele Constanței provine de la cel al împăratului bizantin Constantin cel Mare. Sub stăpânirea romană, vechea cetate grecească Tomis de la malul mării a primit numele de Constantina, Constanța, după sora domnitorului. De altfel, Constantin cel Mare și-a botezat după el 4 dintre cei 6 copii. Cele două fiice ale sale au fost numite Constantiana și Helena, după mama împăratului. Covazna. Numele județului Covazna are origini slavone. Kvaz înseamnă acrișor, referitor la gustul apelor minerale din zonă. Dâmbovița. Numele județului provine de la râul Dâmbovița. Vine de la vechiul slav Dâmb, care înseamnă copac sau stejar. În limba bulgară, Dâmbovo este locul unde cresc stejarii. Dâmbovița înseamnă deci apă ce curge prin păduri de stejar. Dolj.
Numele județului Dolj înseamnă jiul de jos și provine din limba slavă. Totodată Jelț înseamnă pârâu, într-o denumire curată oltenească. Galați. Numelui Galații se atribuie o origine celtică potrivit unor autori precum Cezar Buliac. Nicolae Iorga a legat etimologia denumirii de migrația celților. Giurgiu. Ar avea o denumire cu rezonanță italiană. Se spune că Giurgiu ar fi fost fondat de genovezi, care i-ar fi dat numele de San Giorgio, Sfântul Gheorghe, după protectorul actualului oraș italian Genova. O altă ipoteză privind originea sa indică faptul că Giurgiu provine de la numele unui cioban care ar fi avut o turmă de oi în zonă, însă aceasta n-ar fi decât o legendă. Gorj. Numele județului Gorj, scăldat de apele Jiului, înseamnă Jiul de sus, fiind de origine slavă. Harghita. Originea cuvântului Harghita ar proveni din Har, deal sau munte în limbile semitice și turcice. Ialomița. Numele provine de la râul Ialomița. Ialov în slavonește înseamnă neroditor, nelucrat. De aici s-a format și numele de Ialovnița, adică apă ce străbate locuri neroditoare. Bărăganul, informa autorul volumelor Istoria României. Iași. Numele județului Iași este străvechi și controversat. Poartă un nume străvechi, acel al alanilor, cărora rușii le-au zis Iași sau Asi. Alanii au fost un popor de origine iraniană, casciții și sarmații, și au locuit în nordul Mării Negre și în Moldova. Ilfov. Are origini slave, în trecut fiind numit și Elfov. Elha, în vechea slavă, însemna Arin. Elhov e de asemenea ținut cu Arini, Ariniși. Hunedoara. Este menționat pentru prima dată în 1276 și a luat numele de la cetatea Huniat. Una din ipotezele susținute de istorice că numele Hunedoara provine dintr-un nume propriu maghiar, Huniad. El este compus din atopronimul Huniad, la care este alăturat Var, ceea ce ar însemna cetate în limba maghiară. Maramureș. Numele județului Maramureș vine de la apa Maramureșului, care în documentele din secolul al XIV-lea era numită Fluvium Maramorosi. Unii istorici susțin că originea sa este străveche, provenind de la râul Mureș și poate fi tradusă în Mureșul Marei. Mehedinți. Numele județului Mehedinți înseamnă cei de la Mehadia, sufixul arătând locul. Mureș. Numele județului Mureș provine cel mai probabil de la cuvântul Maris, termen menționat încă din antichitate pentru râul care îl traversează. Mureș era cunoscut în antichitate sub numele de Maris și ar fi însemnat hotar în limba scitică, potrivit istoricului Bogdan Petricei cu HD. Neamț. Neamț, după târgul sau cetatea Neamțului, are origini slave. Ar fi însemnat Mut, un nume pe care slavii l-ar fi dat germanilor a căror limbă nu o înțelegeau. Olt. Numele provine de la râul Olt. Era cunoscut sub numele de Alutus, încă din vechime. Anteroman și chiar antetracic, deoarece pe la anul 250 înainte de Hristos, când citim deja pe Alutus în poemul roman Neviu, în munții Țarei Românești, locuia încă neam scitic al agatârșilor, dacii lui Burebista, pătrunzând aici abia sub Cezar, lăsându-ne să ne întrebăm ce înseamnă cuvântul Olt. Cel întâi cunoscut din toate metalele, zice un chimist, a fost aurul, la sciți aurul chemându-se Alt. Același termen pentru același lucru, iată de unde provine anticul nume anteroman și antedacic al porțiunii superioare a Oltului, Alutus. Prahova. Numele provine de la râul Prahova și el e de origine slavă, spun istoricii. Prah a dat în românește praf. Prahova în bulgară înseamnă loc prăfos sau râul ale cărui maluri au praf sau nisip fin. Sălaj. Județul Sălaj a fost înființat la sfârșitul secolului al XIX-lea pe locul comitatelor Solnocul de Mijloc și Crasna. Numele are origini maghiare, însemnând așezare. Satu Mare. Numele ar avea origini germane, potrivit unor autori, fiind derivat de la Satmar, care la rândul lui provine de la numele Zotmar, căpetenia coloniștilor germani aduși din regiunea Gizela, în secolul al XI-lea. Sibiu. Numele județului vine de la latinescul Cibienis, iar denumirea județului are aproape 1000 de ani. Județul a preluat actualul nume după Marea Unire din 1918. Suceava. Numele județului Suceava provine din limba slavă și ar însemnat sinuos, cu cotituri, încovoiat. Teleorman. Provine fie din limba turcă, fie de la cumani sau pecengi, popoare din Asia.
Numele însuși de Teleorman înseamnă în vechea turcă pădure mare sau pădure nebună, o dovadă de codrice întinși care acoperau odinioară ținutul Teleormanului și care azi au fost tăiați aproape în întregime. Timiș. Numele județului Timiș provine de la râul Timiș, menționat în antichitate ca Tibisus. În limba dacă înseamnă loc mlăștinos. La sosirea slavilor de nord, acest cuvânt a fost folosit ca și Tamiș. Acesta a fost preluat de maghiar prin Temes și de roman prin Timiș. În perioada romană, Timișul a fost numit Tibisis sau Tibiscus. Tulcea. Numele județului Tulcea e de origine turcă, scria istoricul Giurescu, care o compară cu denumirea orașului Tulcin din Transnistria. Vaslui. Se susține că originea denumirii Vaslui este cumană. Rădăcina Vas ar însemna zonă împădurită. Deci Vaslui înseamnă pentru cumani râul care curge între păduri. Vâlcea. Își are originea, potrivit unor istorici, dintr-o veche denumire slavă, Valc, ce ar însemna lup. Astfel, județul ar desemna ținutul sau țara lupilor. Alți cercetători au susținut că Vâlcea și-ar fi avut originea de la numele unui cneaz medieval al zonei, Farcaș, care în maghiară ar însemna de asemenea lup. Vrancea. Numele județului are origine slavă și înseamnă țara corbilor sau țara neagră prin pădurile de brad. Totodată, în România au existat și județe dispărute. În regiunea Moldovei a mai existat Putna, care însemna în limba slavă drum, Trotuș de la râul Trotuș, Dorohoi, Soroca. La fel ca și în Transilvania, în secolele trecute, au fost menționate comitate cum ar fi Odorhei, Trei Scaune, Târnava Mare sau Târnava Mică. La fel cum și în țara românească au fost județe precum Romanați, Jaleșului, Motrului și județul de Baltă, dar și județul Gilortului, având majoritatea origini slave.